Bună ziua, dragi antreprenori! Numele meu este Burkovski David și sunt fondatorul de Soft. Iar astăzi vreau să vă prezint avantajele, procedurile și metodele de implementare a unui ERP sau CRM în cadrul companiilor noastre. Hai să înțelegem ce înseamnă un ERP. ERP vine de la Enterprise Resource Planning și este un termen care se referă la o suită software destinată afacerilor, prin care afacerile își centralizează fluxul de resurse, procese și muncă într-o singură platformă. Mai exact, să luăm exemplu unei firme de curățenie. O firmă care prestează servicii de curățenie clienților ei, care are mai mulți angajați care se deplasează la sediile clienților și care folosește diverse substanțe de curățenie, detergenți, etc. Practic, această companie, să zicem că are 4 agenți de curățenie, care au un salariu de 2500 de RON, plus minus, dau un exemplu, au niște indicatori de performanță, acești angajați, pe care trebuie să-i urmărească pentru a primi bonusuri sau a primi salariul respectiv. De asemenea, această firmă are angajat și un contabil, care se ocupă de contabilitatea de gestiune internă a stocurilor. Are un manager de echipă care se ocupă cu gestiunea comenzilor de către clienților. Are un administrator care se ocupă cu aprovizionarea de materie primă și relația cu clienții și are un șofer care se ocupă cu transportul echipelor de curățenie la sediile clienților. Compania externalizează următoarele servicii către un expert contabil. Mai are de asemenea un serviciu externalizat, anume întocmirea de contracte, iar facturarea se face cu ajutorul unui software extern achiziționat cu abonament. Ce dorește această companie? Ce consideră ea că ar putea să o ajute? Ar fi implementarea unui ERP care să facă următoarele lucruri. Să gestioneze comenzile de curățenie, să gestioneze facturile clienților și furnizorilor, să gestioneze contractele, să gestioneze stocurile de materii prime, să gestioneze de asemenea deplasările la sediile clienților, să conteze angajații și să urmărească acei indicatori de performanță și să ofere anumite rapoarte lunare, săptămânale, anuale, etc. Care sunt etapele implementării acestui ERP pentru compania noastră? În mod normal, prima dată, trebuie să existe cineva din interiorul companiei care să colaboreze cu un consultant din exteriorul companiei care să ajute la stabilirea departamentelor și cum vor fi acestea integrate în cadrul ERP-ului. Acest consultant se cheamă analyst business și este persoana cu care o companie care dorește implementarea unui ERP sau CRM va colabora pentru găsirea punctelor tari, punctelor slabe și alcătuirea briefului. Pentru a putea găsi punctele tari și punctele slabe, se va apela la o analiză SWOT, care este o metodă folosită în mediul de afaceri pentru a ajuta la proiectarea unei viziuni de ansamblu strategice și ea funcționează ca o radiografie a firmei sau a ideii de afaceri sau a unui departament. Se pot face analize SWOT pe fiecare departament dacă este o companie mai mare. Evaluează în același timp și factorii de influență intern și extern ai unei organizații, precum și poziția acesteia față de concurență și scoate în lumină punctele tari și slabe în relație cu oportunitățile și amenințările care sunt la un moment dat pe piață sau chiar în interiorul companiei. Practic, un ERP la bază trebuie să ducă compania, atât cât poate el ca soft, să elimine cât mai mult punctele slabe și amenințările. Și prin asta, un ERP își atinge scopul, eficientizarea proceselor și accesul rapid la informații, pentru că într-un business nu contează atât de mult celelalte aspecte, cât contează timpul în care ni se servesc anumite informații pentru a putea lua anumite decizii la momentul potrivit. După ce se întocmește această diagramă și se identifică aceste lucruri, putem trece la următoarea etapă și anume la diagrama de nivel 0.
Diagrama de nivel 0 este o diagramă care va scoate în evidență departamentele, procesele și relațiile între departamente, procese, etc. Această diagramă va avea, în general, 3 elemente cheie. Modulele, care vor avea anumite entități, relațiile, cum sunt legate în mod direct, sunt două tipuri de relații, relații directe și relații indirecte. Relațiile directe sunt relațiile cum descid modulele unul din celălalt. Spre exemplu, modulul de contabilitate va avea două submodule, modulul de facturare și modulul de stocuri. După aceea, avem relații indirecte, anume cum comunică modulele între ele în anumite contexte din aplicația noastră. Aceste relații se mapează cu ajutorul unor săgeți drepte, cu explicații de rigoare, îngroșate, care pot fi de o anumită culoare specifică. Eu prefer să folosesc mov. De asemenea, pe diagrama aceasta se vor trece anumite observații care apar în momentul în care există niște funcționalități specifice și fiecare entitate va fi colorată în culoarea modulului din care face parte. Fiecare modul va fi colorat diferit. Aceste culori vor porni la baza proiectării schemei bazelor de date, a entităților virtuale, să le numim așa, pentru că sunt niște entități care apar deja la nivel de software. După ce se face această diagramă, vom întocmi brieful. Brieful va fi fie într-un format PDF, fie Word, fie unii preferă chiar LaTeX. Pe coperta briefului întotdeauna se va trece numele și prenumele analistului, cel care a făcut procesul ăsta de consultanță, numele companiei care a prestat consultanța, numele companiei clientului, data când a fost făcută, pentru că una este să vorbim despre o companie în anul T și alta să vorbim despre aceeași companie în anul T plus 5, dar exact. Este foarte important să se marcheze momentul când a fost făcută această analiză. În primul rând pentru a vedea cum a evoluat compania și în al doilea rând pentru a ști că acest brief este făcut pentru situația companiei la momentul respectiv. Va avea un cuprins unde se vor trece toate secțiunile, exact ca la orice publicație, și descrierea sumară a activității companiei, cu detalii relevante. De exemplu, cine sunt clienții lor, care este marja de profit, cifra de afacere medie pe 3-5 ani, depinde cât de mare e compania și cât de relevante sunt aceste date, acești indicatori. Date despre entități externe, către cine ce se externalizează, către alte companii, în exemplu nostru, contabilitatea care se depune ca raport lunar la ANAV este externalizată și este trecută ca entitate externă. Informații relevante despre angajați și funcțiile lor în cadrul companiei și este foarte important să se scrie cam care este clientul lor ideal. De ce este important? Pentru a putea stabili mai târziu, dacă compania va dori să extindă acest CRM spre o zonă de marketing automat, pentru a fi mai ușor celor care vor duce acest proces de marketing. Este mai mult o chestie opțională asta. Eu prefer să o fac, pentru că este utilă. Într-adevăr, nu o fac atât de detaliat cum ar face o firmă de marketing, dar fac ca un punct de plecare pentru a-i ajuta să aibă cât de cât o direcție spre ceea ce au ei nevoie. După aceea, este o secțiune din brief care se cheamă prezentarea modulelor. Se trec fiecare modul în parte, care au iarăși subsecțiuni, entități, relații, drepturi de acces, relații cu alte module. Se lochează anumite informații pentru a avea un istoric al activităților sau al erorilor. De ce nu? Pentru că se pot întâmpla și erori. Și este bine să le ținem minte pentru a putea mai târziu echipa care se va ocupa de mentenanță să știe exact unde să caute și de asemenea observații referitoare la modulul respectiv. După ce facem acest lucru pentru fiecare modul în parte, vom trece la diagrama de nivel 0 și vom atașa, pentru că pe baza ei s-au construit aceste lucruri. Se vor trece de asemenea cerințe hardware și software necesare, cum ar fi, ok, este recomandabil să se folosească tehnologia X, dar tehnologia X
va avea nevoie de sistemul de operare Y. Nevoi extrafuncționale și non-funcționale și idei de dezvoltare pe viitor. Este bine ca un analist să ofere aceste informații, pentru că scopul său ca și consultant nu este doar să întocmească un document. Scopul lui este inclusiv să ajute la o viziune strategică pe 3-5 ani, acea companie să vadă unde ar putea să extindă acest sistem și, dacă este nevoie, ceva observații pertinente. Cam acesta este procesul de analiză înainte de construirea unui CRM ERP. După ce se face acest lucru, se va trece la următoarea etapă, anume predarea documentației către firma prestatoare, care urmează să întocmească o documentație mult mai tehnică, aplicată mai mult pentru programatori, și să împartă pe deadline-uri livrarea anumitor module. Dacă e vorba de un ERP mai masiv, este bine să se aplice metoda de livrare continuă, continuous delivery. Practic se face o prioritizare a modulelor care trebuie să fie dezvoltate, se împart într-o perioadă de timp și sunt dezvoltate la perioada respectivă cu deadline-urile aferente. Cam atât pentru astăzi. Ne vom revedea la următoarea lecție sau, curs, în care vom vorbi despre cum se implementează un ERP, cum să alegi o companie care să dezvolte, să implementeze un ERP și, de asemenea, care sunt criteriile după care să ne ghidăm în alegerea unei tehnologii de implementare a unui ERP. De asemenea, voi prezenta și ERP-uri care sunt SaaS, Software as a Service, și ERP-uri custom, diferența, avantaje și dezavantaje. Până atunci, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe, iar dacă vă place acest tip de conținut, chiar vă rog să lăsați un feedback în comentarii, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut și cam care sunt temele pe care v-ați dori să le abordez pe viitor. Vă mulțumesc pentru tot, o zi cât mai productivă vă doresc și mult spor, dragi antreprenori!